Poveste. A fost odată un tăticuț care a plecat la vânătoare de bălăurei. După ce a închis ușa, s-a dus la graj și l-a chemat pe Ducipa, calul său fermecat. Și-a luat la revedere de la fetița lui, i-a salutat pe câini, șoricel, psică, rață, a încălecat pe Ducipa și a ieșit pe câmp unde pășteau niște oi. Ciripelele păsăreau și greierii țârâiau. A mers cât a mers până a intrat în pădurea de la marginea împărăției Bălăurelului. Acolo s-a întâlnit cu niște tăietori de lemne pe care i-a întrebat unde este casa Balaurului. Aceștia i-au răspuns. Tăticuțul nu s-a descurajat, ci a intrat în pădurea care, pe măsură ce înainta, devenea tot mai sălbatică, mai întunecoasă, mai sumbră și mai sinistră. În hățișurile din jur se auzea tot felul de animăluțe ciudate. La marginea împărăției Balaurului, pământurile erau arse și fumegau. Deodată a apărut Bălăurelul, care întrebă: Who's the man? Ca răspuns, i-a zis că tăticuțul. Bălăurelul întrebă dacă îl recunoaște. Do you know who I am? Tăticuțul răspunse: Yes. Balaurul vrut să știe ce caută acolo. Tăticuțul i-a răspuns că a venit ca să-i taie ambele 3 capete și, scoțând paloșul, i-a retezat un capăt. Balaurul se necăji puțin. That's really bad. That's really bad. Și început să-l amenințe pe tăticuț. It is a good day to die. Atunci tăticuțul ordonă lui Ducipal să se transforme într-un avion de luptă. Ducipal răspunse: Yes, sir. și început transformarea. Tăticuțul începu atacul. Armă mitraliera și început să tragă. Balaurul răspunse. Tăticuțul trase o rachetă și reteză încă un capăt al balaurului, care apoi scoase o înjurătură, Oh shit. după care lovi cu coada avionul, care început să se prăbușească. Tăticuțul ordonă: Ducipal, transformă-te în tank. Și lupta reînceput. Tăticuțul trase cu arma laser, lovi balaurul în plin, care și-a dat cu uimire seama că lipsește și ultimul cap. După care decedă liniștit. Tăticuțul scoase strigătul de victorie și zise la adresa balaurului: Another one bites the dust.